Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Rac, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flori de Loto. Eu sunt Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de fiecare dată mă bucur să vă am alături la fiecare lectură, atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe toți cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură temporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragilor, puteți completa această lectură vizionând celelalte zodii din acest set nou de lecturi, care pot reprezenta pentru voi ascendentul, luna, Venus sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală, și care desigur are legătură cu, poate cu Zodia Rac sau cu celelalte zodii. Așa că, dragilor, haideți să vedem ce mesaje, sfaturi, energii vin pentru voi în următoarea perioadă, în funcție de ce gândiți, de ce vă doriți și de ce simțiți. Să vedem. Ca și numere, avem de două ori cifra 5, imediat o comentăm, 23, 36 și 9. Cifra 5, care se repetă cumva de două ori, ne vorbește de libertate, de schimbare, e adevărat, și de o ușoară instabilitate, poate de un ușor conflict, de noi experiențe care vin în viața voastră și toate aceste tensiuni, toată această instabilitate, de fapt, aduce mari schimbări în viața voastră, unde voi chiar trebuie să fiți un pic mai flexibili și să încercați să vă adaptați la situațiile care vin în viața voastră. Posibil să fie vorba de călătorii foarte scurte, poate de felul în care voi gândiți, de felul în care voi vă comunicați, de asemenea și de acel aspect în care voi vedeți lucruri pe care poate înainte nu le-ați fi putut vedea. E o agilitate mentală aici care vine pentru voi. Acum, revenind la cărțile în sine, da? Avem o stare de liniște. Dar nu neapărat o liniște dinaintea furtunii. O stare de liniște în care pur și simplu unii dintre voi sunteți dispuși să vă riscați. Sunteți dispuși să vă riscați pentru că și asta în condițiile în care, chiar dacă vă simțiți singuri în respectiva problemă, în respectiva situație, sau pur și simplu simțiți că faceți lucrurile singuri, simțiți că dacă vreți cu adevărat să rezolvați ceva, dacă vreți cu adevărat să vă atingeți un anumit scop, cumva trebuie să vă asumați și un anumit risc. Așa cum am mai spus, e vorba de noi experiențe care te pot face să-ți asumi anumite riscuri în următoarea perioadă. Este vorba de un proiect la care voi, cum să spun eu, lucrați de ceva vreme și care chiar vreți să dea rezultate. Deci chiar vreți să dea rezultate și poate așteptarea acestui rezultat sau poate faptul că era o anumită stabilitate, adică te-ai fi așteptat, uite, acum o să se întâmple, mai durează puțin. Să te scoată un pic, ceva să se întâmple și să te scoată un pic din zona asta de confort și să te oblige, dom'le, trebuie să-ți asumi un risc. Un risc pe care ți-l vei asuma singurică, pentru că se pare că nimeni nu se va implica. Iar asta, da, îți aduce un pic de instabilitate, asta îți aduce un pic de stare așa, de conflict interior, da? Și de asemenea aduce și această
să spun eu, această idee de a fi mai flexibil, de a te adapta la ce vine, de a întâmpina, ca să zic, aceste noi experiențe într-o manieră mai flexibilă. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine în următoarea perioadă pentru dragii mei din RAC? Ce mesaje, ce sfaturi, ce energie, în funcție de ce gândesc, de ce își doresc sau de ce simt. Dragii mei din RAC, ce vine pentru voi în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură? Haideți să vedem. Și da, și se pare că există un cumul de factori aici. Interesant, foarte interesant. Dragii mei dragi, dragii mei dragi, haideți să vedem. Facem un pic de loc. Voi, situația actuală sau care este energia voastră nu este una tocmai grozavă, este o energie de 9 de spade, o energie care implică frică, teamă, gânduri negre, nesomn, stare de anxietate din cauza externă, dintr-o cauză externă. Ia să vedem dacă... Ce vă face să rămâneți blocați, poate, în această stare? Nu știu dacă zodia Fecioară vă spune ceva. Poate să aibă sau nu legătură vreo energie care să alimenteze această stare de teamă, de decepție, de frică, de gânduri negre. Sau puteți fi chiar voi. Mai ales cei care aveți poate vreun ascendent în zodia Fecioară, a spune că sunteți mult mai rezervați. Vă doriți să stați mai mult singuri. Această dorință de a vă îndepărta de tot ce e zgomotos, de societate, de viață socială. Și poate pur și simplu, nu știu, o prudență mai excesivă care vă menține în această situație. Ceea ce nu este tocmai benefic pentru voi. Haideți să mergem mai departe și să vedem prezentul. Prezentul este cu un 4 de spade, dragii mei. Orică ceva probleme de sănătate, orică pur și simplu toată această stare, de fapt, toată această energie nu va face altceva decât să accentueze anumite probleme chiar de sănătate la nivel fizic, dureri de cap, dureri de spate, pur și simplu să te țintuiască la pat. Da? În prezent. Așa că se simte oarecum, vă simțiți foarte fără vlagă, fără putere. Nu este o energie tocmai grozavă, aș spune eu. Și asta pentru că e posibil ca voi să nu mai comunicați cu cineva anume și să vă creeze această stare, de fapt. Trecutul îndepărtat. Știți cum e că ca să înțelegem prezentul avem nevoie un pic și de informații din trecut. Avem un 3 de monede. Trecutul îndepărtat ne vorbește totuși de o perioadă în care ați reușit să concretizați o idee sau un proiect foarte bun pentru voi. E adevărat că nu ați făcut-o singuri. Ați făcut-o poate ajutați sau cu implicarea altor persoane din viața voastră.
Da, a fost așa ca o muncă, aș spune, în echipă pentru a obține ceva important pentru voi, care poate să fie legat, desigur, mai ales pe partea asta materială, dar poate să fie vorba și despre altceva. Asta a fost în trecutul îndepărtat. Trecutul apropiat vine cu un 10 de cupe. Un trecut apropiat în care un eveniment familiar sau poate s-a concretizat, nu știu, ceva la nivel de relație în care tu ți-ai urmat inima. Pur și simplu, ți-ai urmat inima și ai considerat că ăsta este drumul bun pentru tine. De ce? Apărea, cum să spun, aceleași valori tradiționale, aceleași valori legate de familie, de cum trebuia construită și pe ce principii se bazează respectiva relație. Lucrurile, într-un fel, au fost destul de ok. Și atunci stau și mă gândesc ce s-a întâmplat. Și vom descoperi acum. Viitorul apropiat, dragilor, se pare că veți continua să vă simțiți decepționați, din păcate. Vor veni momente destul de dureroase și o să vă clarific la sfârșit, după ce fac tot parcursul cărților, fiecare în parte. Avem o decepție, avem momente dureroase, avem jocuri ascunse, avem o schimbare dramatică care vine în viața voastră. Nu știu, că poate să fie vorba, în prima fază, trebuie să vă spun, în prima fază ar putea fi despre legate de muncă, legate de bani, de pierderi, din cauza unor persoane în care poate voi aveți încredere. Dar dacă vorbim de dragoste, dacă vorbim de relații, posibil să apară infidelități, posibil să apară secrete, care să tindă să ducă către rupturi. Cum de asemenea putem vorbi mai ales pentru cei singurei. Această 10 de spade vine ca o atenționare pentru voi de a fi mai atenți la persoanele noi care apar în viața voastră, care e posibil să facă tot felul de promisiuni, dar din păcate să nu și le ducă la bun sfârșit. Ce puteți voi învăța din toate aceste lucruri? Marea Preoteasă, puteți învăța în primul și în primul rând să acționați mai înțelept. Puteți învăța din aceste experiențe, pentru că se vede clar, energia acestei lecturi este o energie destul de negativă, o energie care de dezamăgiri. Și ce puteți voi învăța? Că sunt anumite lucruri care trebuie să le țineți pentru voi și că nu trebuie să vă deschideți, indiferent pe ce plan vorbim al vieții. Nu trebuie să vă deschideți așa. Ia uite, ia ce știu eu, abilitățile mele, inima mea, ce simt eu, ce știu eu să fac. Ia-le tu și fă ce vrei cu ele. Nu. Nu. Marea Preoteasă vine cu acest sfat. Ea este foarte înțeleaptă. Are o grămadă de cunoaștere, de știință în spatele ei, dar ea nu va arăta decât atât cât trebuie și cui trebuie. Așa că ce trebuie să învățați voi acest lucru și folosiți-vă intuiția, pentru că sunt sigură că ați avut momente în care acea voce interioară parcă v-a spus nu face cu tare lucru sau nu pleca urechea la ce spune cu tărică sau ce face cu Tărescu. Dacă ar încercat oarecum să te avertizeze și probabil că n-ai luat în seamă aceste lucruri. Mergem mai departe și să vedem ce influențe sunt. Avem un 2 de spade. Voi aveți oarece teamă posibil sau mai degrabă, da, o teamă aș spune, că vei ajunge în situația în care să trebuiască să faci o alegere și pentru tine această alegere este una destul de dificilă.
Cumva parcă pică pe tine această responsabilitate de a decide. Și în același timp ești conștientă că în momentul în care tu decizi, îți asumi anumite consecințe. Așa că teama, probabil, multora dintre voi este aceasta, că trebuie la un moment dat să iei o decizie radicală în care tu trebuie să te păstrezi cu mintea pe umeri, cu picioarele pe pământ, fără să mai, cum să spun eu, să te mai uiți la partea asta sentimentală. Cumva este o decizie care va trebui luată cât mai rațional și cât mai logic posibil. Mergem mai departe și care ar fi sfatul sau soluția acestei situații? Avem un 3 de cupe. Probabil că, din câte văd eu aici, soluția cumva ar fi ca, nu știu, familiari, prieteni apropiați, cercul tău restrâns, în acest moment să fie totuși lângă tine. Dacă nu se poate acest lucru, trebuie să vă spun că comunicarea cu cei dragi ție, cu cei care încă mai poți avea încredere, te poate ajuta foarte mult în această perioadă. Indiferent că vorbim, nu știu, de prieteni, de familie, de chiar și de copii. Chiar și de copii. Te pot ajuta să traversezi relativ un pic mai ușor această situație și eu aș mai spune că ar trebui ca în următoarea perioadă totuși să nu lași ca toate aceste preocupări și toate aceste probleme să te împiedice să te bucuri de viață. Că e ziua lui Cutărică și îți faci o invitație, du-te. Cu ceva acolo, noi românii suntem inventivi, putem să luăm ceva și te prezinți. Încearcă să nu să trăiești, pentru că timpul, dragilor, și asta e valabil pentru toată lumea, numai pentru voi, pentru noi toți, timpul este prețios. Putem cumpăra o grămadă de lucruri în viața asta, dar nu putem cumpăra timp. Din păcate. Acum, o concluzie care mie chiar îmi place, da? Nu știu dacă zodia Vărsător, posibil ca unii dintre voi ori să aveți luna ascendent, luna Venus prin Vărsător, ori, nu știu, să ai într-un fel sau altul legătură, dar ca și concluzie pentru perioada imediat următoare, se pare că speranța încă n-a murit. Speranța încă nu va muri și nu o să vă pierdeți optimismul, nu o să vă pierdeți acea mentalitate de învingători și veți merge cumva înainte, veți avea încredere mai mare în voi și în, cum să spun eu, în ceea ce voi vă doriți cu adevărat să vină în viața voastră. Cumva se vor îmbunătăți într-o oarecare măsură comunicarea, da, cu persoane poate importante și vor veni șanse mult mai bune după această perioadă atât de dificilă cum am văzut bine că e prezentată. Se pare că îți vei recupera în primul și în primul rând credința în voi înșivă și credința poate în binecuvântările pe care ne le poate da divinitatea, Universul. Este o situație favorabilă care vine în sfârșit în viața voastră și care, trebuie să vă spun, că va fi așa ca o revoluție, da? În care vei încerca să te eliberezi de anumite restricții și să încerci ceva nou, să te desprinzi de acele lucruri care poate până acum te-au ținut legată și pentru a încerca să obții ceea ce cu adevărat pe tine te interesează. Cumva ce nu va corespunde vei lăsa în urmă. Acum, ce vreau să vă spun, începusem de-a lungul lecturii, este un tarot al chakrelor. Un tarot al chakrelor și eu la sfârșitul fiecărei lecturi, atunci când îl folosesc,
încerc să vă spun, să canalizez cumva cam care ar fi aria, ca să zic așa, mai pregnantă pe care o arată cărțile de tarot. În cazul vostru, dragilor, aria unde văd eu toate aceste informații pe care vi le-am dat până acum este de fapt conexiunea sentimentală, pentru că are de a face cu chakra inimii, cu verbul a iubi. Și e posibil ca toate aceste lucruri să se desfășoare foarte mult pe acest aspect sentimental, pe relațiile voastre amoroase, pe relațiile poate cu familia voastră și în acest moment foarte mult se vede afectată partea asta a inimii, partea în care e vorba de iubire, e vorba de conexiuni, de emoții și de dragoste. Acum haideți să vedem ce mesaj important am pentru voi, dragilor, din partea reginei lunii. Un mesaj important pentru dragii mei din RAC în perioada imediat următoare și avem numărul 10, numărul 10 sau numărul 1 sau ce avem noi aici, discernământ. Dragilor, aveți grijă la deciziile voastre în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Încercați să priviți mult mai atent, să judecați înțelept, pentru că ceva poate fi ascuns și tu să nu le vezi la prima vedere. Chiar dacă mai devreme sau mai târziu lucrurile astea vor ieși cumva la lumină, dar pentru a putea, cum să spun eu, a putea avea discernământ în anumite decizii, lucrurile trebuie să fie cât mai clare, așa că fiți atenți la deciziile pe care le luați, nu vă grăbiți, priviți foarte atent, pentru că încet, încet toată mizeria ascunsă sub preș va ieși la suprafață. Și probabil că are legătură ori cu 10, ori cu cifra 1, dacă nu, putem vorbi de ceva care se poate în sfârșit împlini posibil, sau în sfârșit vei putea să concluzionezi o anumită etapă din viața voastră. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi, pentru această lectură. Eu vă mulțumesc pentru prezență, mulțumesc desigur tuturor celor care, ca de fiecare dată, sunteți aici alături de mine, prin intermediul like-urilor, comentariilor și distribuirilor voastre. Vă mulțumesc tuturor, desigur, le urez bun venit recenților abonați ai acestui canal. Invit pe toți cei care încă nu v-ați abonat, dacă ați rezonat, dacă v-au plăcut acest mod de a face lecturi de tarot, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit și puteți, desigur, activa clopoțelul. În felul acesta veți primi notificări atunci când eu fac lecturi noi și le public aici pe YouTube. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc ca următoarea perioadă pentru voi să fie una cât mai înțeleaptă. Cât mai înțeleaptă, cât mai liniștită și cât mai plină de multă energie pozitivă. Așa că până data viitoare, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!